Bună ziua, vă salut! Astăzi am să vă prezint altoirea în oculație, adică pe termen popular altoirea în ochi, care se practică la pomi fructiferi, la trandafiri, la toate soiurile de pomi fructiferi, inclusiv citrice, lămâi, portocale, eu mai știu ce, da? Așa. Și viță de vie, da? Așa. Acum, de exemplu, în ochi crescând se face în lunile mai-iunie, iar în ochi dormind în august-septembrie. Depinde și de zona unde locuiți dumneavoastră, sud, nordul țării, dar în principiu pentru reușita altoirii vă trebuie o odare puternică, să faceți o irigare puternică 2-3 săptămâni înainte ca seva să pornească, seva să circule între coarjă și lemn, da? Așa. Ăsta e unul din nu zic șmecherie, din secretele altoirii, da? Așa. Acum să vă prezint aici un pomișor la ghiveci, da? Și o să luăm demonstrativ, bineînțeles că și asta este o rămurică care acum are 2 ani, dumneavoastră trebuie să luați un lăstar dintr-un pom care este pe rod, un pom cu fructe de calitate care doriți să-l înmulțiți și atunci pe un măr, de exemplu măr pe măr, să zicem acum cum este în cazul de față, un măr sălbatic ieșit dintr-o sămânță sau dacă puteți să faceți dumneavoastră însămânțarea și să produceți puieți pentru altoi, sau din butaș sau din marcoate, înțelegeți dumneavoastră? Și atunci să zicem că avem un pom aici și dintr-o sămânță, la ghiveciul acesta. Ia uitați pomișorul, deci am pus așa acel polistilen în spate ca să pot să focalizez, să vadă cât mai bine este la ghiveci, vedeți dumneavoastră? Aici așa, de-aia am pus așa ca să pot focaliza să se vadă cât mai corect, da? Acum ce o să facem? O să facem aici, normal se îndepărtează înainte de altoirie, se îndepărtează pământul, dacă este mușurit este și mai bine pentru că sub mușuroi va fi aici seva, va circula mult mai ușor, adică va fi mult mai ok. Vedeți noastră, deci este la ghiveci, da? Așa, eu am să vă arăt cât mai clar punctul de altoirie, adică ce vă interesează pe dumneavoastră, da? Așa, între două noduri, să zicem așa aici, vedeți acele, așa, parcă se observă, dau cu zoom și nu știu, observați aici unul, da? Și mai sus, de exemplu, mai este unul undeva acolo mai sus, să dau mai în spate să vedeți. Vom face o tăitură, o crestătură cu un cuțit. Bineînțeles, dacă aveți un cuțit de altoit este și mai bine. Eu acum demonstrativ am luat un cutter din ăsta, da? Așa, prima dată se face o tăitură pe orizontală între două noduri, da? Așa, cam de, să zicem, eu fac mai sus, că de obicei altoiesc la colet jos, lângă mușuroi, dar aici fac ca să vedeți dumneavoastră, da? Să zicem de 1 cm, 1 cm jumate această tăitură aici, așa să zic, pe... Așa încerc să focalizez, vedeți aici tăitura, iar după aia plecăm cam de la 3 cm, 3 maxim 4 mai jos, mergem cu tăitura în sus spre așa linie orizontală. Așa, uitați aici. Cam de aceeași lungime trebuie detașat și ochiul care îl vom detașa. Acum, bineînțeles cu spatula, nu cu vârful cuțitului, tăiturile se fac până la lemn. Se va îndepărta coarja. Eu am să trag mai tare ca să vedeți exact cum se procedează, da? Se va îndepărta coarja. V-am zis doar cu spatula, o singură dată, așa, mergeți, atât și îndepărtați, dar eu o să îndepărtez mai tare, acum mai să insist mai tare, ca să vedeți dumneavoastră, da? Să vedem dacă am, așa, ceva de genul, observați, da? Deci observați tăitura de sus, da? Cum vine în jos. E înnourat afară și de aia se vede mai slab, așa. Observați, da? Aici așa. Deci tăitura teu, care este ca un teu, da? Ia uitați, așa cum se vede, da? Acum, luăm un lăstar dintr-un
pom fructifer care este pe rod. V-am zis așa, mlăstare este de 2 ani. Trebuie să luați mlăstar, de exemplu, în luna august-septembrie, mlăstarul care a crescut în cursul anului, atunci, din primăvară până în toamnă, un mlăstar de grosimea unui creion, să zicem cum este acesta, mugurii de la bază se elimină, vedeți, mugurii aceștia se elimină, inclusiv mugurii din vârf, să zicem, că aici avem vârful, da? Vedeți noastră, pentru că este un mlăstar de 2 ani, dar doar să vă arăt, da? Ca să înțelegeți mai bine, pentru că ăștia sunt mult mai cu frunze, mai așa, chiar dacă este mugurașul dezvoltat, da? Atunci, mugurii de la bază i-am eliminat, atunci cum procedăm? Bineînțeles că o să aibă o frunză maxim una mare și una mică, cum este în cazul de față, mugurii care o să-i eliminați dumneavoastră, care o să aveți pentru altoit, așa. Acum luăm de aici, facem tot așa, prima dată o tăitură la 1,5 cm, să zicem, de ochi, vedeți unde e ochiul, uitați aici, așa tăitură transversală, vedeți, eu rotesc așa ca să vedeți, iar aici întoarcem cu partea de jos și intrăm tot așa la 1,5 cm, uitați, nu știu cum ca să se vadă, ne îndreptăm spre ochi, aici insistăm un pic, apăsăm, vedeți noastră, ca să le eliminăm acel ochi. Uitați că nu mi-a reușit data asta, pentru că este un lemn mai tare. Facem altă, așa, în altă poziție, deci așa. Hai să eliminăm, să lăsăm numai ochiul ăla ca să se vadă mai bine, așa. Pentru că este lemnul de 2 ani acum, da? Deci cam la 1,5 cm acea tăitură transversală. Da? Întoarcem mlăstarul, tot așa la 1,5 cm sub ochi, după cum puteți vedea ochiul acolo. Așa, ne îndreptăm încetul, insistăm, apăsăm un pic în dreptul ochiului, aici. Și după aia revenim și ținem ochiul cu degetul. Observați cum a rămas acolo. Vedeți? Așa. Am îndepărtat ochiul. Acum eu vă arăt ca să înțeleg mai mult. Normal nu să... Aici trebuie controlat să aibă un pic de lemn în dreptul ochiului, un pic, nu prea mult. Dacă este prea mult, atunci veniți aici așa și puteți decupa, adică prindeți lemnul. Lemnul să rămână acolo cât o foiță de țigară și trageți așa peliculă, să rămână foarte puțin lemn. Uitați că așa în cazul de față este ok acum, da? Nu știu cât de bine să vedeți și a început și să picuri afară, da? Cam acesta este ochiul, vedeți dumneavoastră. Partea de sus care vine, bineînțeles că indică că e 45 de grade frunza, vine prins, el se lucrează mai repede ca seva să nu se oxideze, da? Iar acum se introduce în acel teu făcut de noi, da? Ia să vedem așa, vedeți teu acolo, da, ia uitați. Introducerea o facem așa frumos, dau cu zoom și să mișcă telefonul, da? Introducerea se face de sus în jos, așa, observați, până în partea de jos, foarte frumos, uitați, partea de sus a rămas exact la tăitură, vedeți ochiul acolo frumos, da? Așa, observați cum a intrat, da? Eu lăs încetul și încerc să focalizez ca să înțelegeți dumneavoastră cam cum se procedează, vedeți? Da? Uitați acolo sus, iar acum se va strânge până jos, vedeți? Partea de jos aici, partea de jos acolo. Acum se va strânge de sus în jos și pe stânga și pe dreapta, ca să iasă aerul și să facă contact seva de pe porta altoi cu seva de pe ochi, da? Puteți lega cu, eu de obicei folosesc ață de cârnă, acum am luat o rafie, ca să vedeți dumneavoastră, deci este o bucată de rafie încă colorată ca să vedeți mai bine. Legarea se face de sus în jos, dar prima dată se lasă în spatele, aici nu știu cât de bine, așa se lasă așa un capăt, vedeți dumneavoastră, în spatele ochiului, până sus, legătura se face, numai un pic să tai că e prea lungă și mă încurcă,
Cam la 40 de centimetri maxim trebuie tăiate. Legătura se face de sus, mai sus de tăitură, aia orizontală care ați făcut-o dumneavoastră, așa. Vedeți, uitați tăitura acolo, este mai jos aici. Tăitura se face, legătura se face de sus în jos, pentru că să nu forțăm ochiul să-l arunci afară. Pentru că el, ața, o pune un pic de presiune asupra ochiului. Când ajungem în dreptul ochiului, acolo, ocolim ochiul, da? Ne ducem în jos, în jos, tot așa, să depășim tăitura pe verticală care a fost, iar acum la urmă, aici, nu știu cât de bine se observă, așa la urmă, punem un deget aici cum ar veni, ca să mergem în continuare, să facem o buclă, să facem o legătură, aici, în spatele ochiului, o legătură care ne va ajuta dacă în cazul în care dorim să-i mai dăm drumul, pentru că dacă este așa, vedeți, cam așa în principiu arată, așa trebuie să arate, vedeți dumneavoastră. Să mă duc încet cu camera, ia uitați, vedeți, acolo este ochiul, aici, vedeți, iar legătura este mult mai sus decât tăitura pe orizontală. Tăitura pe orizontală a fost undeva pe aici, acea tăitură m-am dus mai sus și am coborât mult mai jos de tăitură, iar acolo acea buclă cu acea foandă, pentru că să zicem că altoim în august, da? Și atunci va intra, dacă va fi toamna lungă și ploioasă, acest micuț ochi, după 2 săptămâni veți atinge petițolul, adică codița frunză de aici. Acum, în moment de față, sunt 3, pentru că normal este una, dar fiind în aprilie, acum aproape mai, da? Așa, vom atinge și dacă va rămâne galben verzui, ochiul s-a prins. Dacă codița este uscată, ochiul nu s-a prins și puteți altoi pe partea opusă. De obicei se altoiește pe partea de nord, ca să protejeze de razele soarelui, ca să nu oxideze seva de ultraviolete, ca să nu se prindă. Pentru începătorii îi sfătuiesc să altoiască 2 ochi. Unul, de exemplu așa jos la bază aici, că normal la bază se altoiește, să curăță cu o cârpă, să îndepărtează lăstare, da? Și după aia să face altoirea propriu-zisă și v-am arătat eu acum, așa. Un ochi, de exemplu, aici, în față, pe partea de sud, și unul mai sus, nu în aceeași direcție, unul mai sus, pe partea de nord, da? Pentru că atunci, dacă va fi făcută o udare foarte puternică, puteți udați în fiecare zi dacă aveți, și cu 2-3 săptămâni înainte de mă refer la cei care produc pomi mult mai mult, nu care produce un pom la ghiveci, un pom 2, 3, 4, atunci veți face o udare pentru ca seva să intre în circulație, seva dintre coarjă și lemna pomului, și atunci va fi o altoire foarte ușoară și o prindere de 80-90%, da? Deci cam din 10 pomi se vor prinde 8 pomi, să zicem, sau chiar 9, altdată chiar și 10, da? Mai ales dacă altoiți 2. Așa, dacă e toamna lungă și ploioasă, atunci ochiul va intra în vegetație, se va dezvolta la 20-30 cm, dar noi îl vom ciupi mlăstarii, și din vârf, ca să se întărească lemnul, să nu îngheță pe perioada de iarnă, și vom lega mlăstarul cu, aici vom lega de trunchiul pomișorului în formă de 8, o legătură în formă de 8, da? Așa am să arăt cândva așa asta, o legătură în formă de 8. Iar în primăvară, pentru a forța creșterea lui, așa, se curăță toți mlăstarii de pe lângă, care reapar mai jos sau mai sus, și se scurtează la vreo 20 de centimetri. Se scurtează la vreo 20 de centimetri, să zicem, așa deasupra ochiului. Vedeți dumneavoastră, cam la o șchioapă așa deasupra ochiului se scurtează și se elimină toți mlăstarii concurenți. Se lasă doar mlăstarul care este din ochiul care l-ați altoit dumneavoastră, da? Și atunci ciotul acesta este pentru bucata asta de lemn
cotorul acesta este pentru a lega mlăstarul, pentru că el în perioada asta de anul următor va crește, înțelegeți noastră, va da frunză, mai mlădiță, se va înălța și atunci vântul poate dezbina sau ploile și atunci se va lega. De-abia în toamnă, anul următor, se va tăia aici deasupra la un 30 de grade, să zicem, așa se va tăia acea bucată de ciot, da? Și atunci el în anul următor va îmbrăca frumos cotorul acesta, adică propriu zis altoiul va îmbrăca aici la unde ați făcut așa tăitură înclinată la 30 de grade, nu trebuie mai mult, așa va îmbrăca. Nu vă trebuie nici ceară de altoit, nici mastic, nici nimic. Este cea mai simplă altoire care funcționează, pentru că pomii, dacă îi însămânțați în luna, să zicem în martie anul acesta, bineînțeles trebuie să țineți semințele la stratificat, am arătat cum se procedează, veți sămâna pomii când solul are peste 5 grade, să zicem, temperatură, într-o lună jumate pomișorii deja ies să văd așa la 10 cm, vor trebui răriți stropirile care se fac de obicei și atunci în august, de aia spun că e cea mai avantajoasă, ori din butaș, ori din semință, îi plantați sau îi sămânați în anul în curs, în martie, de exemplu, și atunci în august-septembrie puteți altoi. Deci este diferența foarte mică ca și grosime, că ei normal se fac grosimea unui creion, ca să zic așa, până într-un centimetru sau chiar un centimetru și atunci se detașează o mlădiță de la un pom fructifer bine crescută, un pom fructifer care îl aveți pe rod și atunci soiul care rodește cel pom, asta va fi viitorul pomișor de aici, da? Deci este foarte simplu, să practică la orice fel de pom fructifer, măr, păr, cireș, gutui, inclusiv la trandafiri, da? No, irigarea contează cel mai mult, deci apă, iar tratamentele sunt ca la orice pom, da? No, cam asta este. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un like și să distribuiți mai departe informații cât de cât utile cu generatoare pe magneziu neodim, cu pompe care funcționează doar conectate la un panou solar, aveți aici pe acest canal, tot care vă pot fi de folos pentru cultivarea legumilor, irigarea pomilor fructiferi, viță de vie, aveți pompe care funcționează, videoclipuri cu pompe care funcționează conectate direct la un panou solar sau la o baterie când nu este soare, da? Așa. Pompa, luați panoul sau bateria, v-ați dus în câmp unde aveți un puț forat într-o țeavă de 110-220 și ați băgat pompa, așa, și vă trageți apă. Sau sunt exact și cu pompe de suprafață, da? Aveți acolo. La revedere, sănătate, numai bine. Am să vă arăt mai multe detalii despre pomi. Este o pasiune care mi-a plăcut, care am studiat-o foarte mult și undeva aici în spate am o pepinieră cu pomi altoiți care au rămas așa, pentru că n-am mai avut timp să, deja au intrat pe rod în pepinier așa de 6-7 ani. La revedere, sănătate, numai bine.